Bună ziua! Astăzi o să vorbim despre plăți facturi. Știu că nu este un subiect foarte frumos, dar se mai întâmplă să mai și plătim facturi în Olanda. Deci o să vă explic puțin ce trebuie să faceți, cum trebuie să procedați când primiți genul de facturi. O să începem cu foaia galbenă care scrie Accept Giro. Ce puteți să faceți în cazul acesta? Domnul respectiv are de înapoiat 445 de euro, adică plus minus 4 luni a luat asigurarea fără să aibă dreptul. Dânsul, ca să se achite de statul olandez, o să trebuiască să plătească câte 20 de euro timp de 22 de terminale, poate să fie 22 de luni, și odată 5 euro. Ăsta e deal-ul care îl primiți când primiți Accept Giro, această foaie pe fundal galben. Foarte important ce trebuie să rețineți este, aici aveți numărul de client. Acest număr de client este individual. Fiecare factură are câte un număr de referință. În momentul când faceți plata, trebuie să specificați la numărul de referință acest număr ca fiscul olandez să știe cine a plătit. Nu contează din ce cont plătiți, după ce nume. Deci ăsta este numărul care fiscul știe de dumneavoastră că ați plătit. Da? În fiecare lună o să primiți o recalculare, gen din ăștia 445 de euro, dacă ați plătit 20, o să scadă 20 cât mai aveți. Da? Să nu vă speriați, oricum scrisorile sunt normale în Olanda, comunică foarte mult cu clienții prin scrisori și trebuie să fiți foarte atenți pe poștă. Ce trebuie să mai știți, acesta este numărul la belasting, deci la plată scrieți Belastingdienst și acesta este contul lor oficial. Deci cu foaia galbenă ne-am lămurit, sper. După această foaie, dacă dumneavoastră nu vă încadrați în timpul dat de fiscul olandez, adică în cazul de față este 2 februarie 2023, o să primiți foaia albastră, care nu e așa de funny, să zic așa. Domnul din foaia albastră a primit o restanță din anul 2022 de 111, adică o lună de asigurare care a primit-o în plus, și din 2021 3 luni de asigurare, 322. În cazul în care primiți genul ăsta de foaie, nu mai aveți cum să negociați ca la foaia galbenă plătiți în rate. Aici vă forțează în anumiți aspect să plătiți și vă dă contul și, bineînțeles, numărul de referință, care este numărul de client. Și un timp, bineînțeles. Domnul a primit pe 12 octombrie foaia galbenă, nu a reacționat și atunci a primit foaia albastră, în continuare o să fie scris cu albastru, care îi se cere să plătească până la 7 decembrie. Dacă nu primește, se duce în următorul sector, care nu este prea fericit. Deci, când aveți genul ăsta de hârtie, cel mai ok e pe Verso, mai aveți o pagină, este un număr de telefon, sunați și încercați să faceți un deal dacă nu aveți posibilitate să plătiți toți banii. Inițial, fiscul olandez sunt foarte easy când e vorba de plată ce aveți la ei restanțe, ei reacționează super ok, sunt open să facă un deal cu dumneavoastră, dar trebuie să vă țineți de deal. În momentul când dumneavoastră ați promis că plătiți, să zicem, 20 de euro sau 50 de euro pe lună și ați întârziat cu o zi, ați ieșit din deal. Deci trebuie să fiți foarte, cum să zic, pe obiectiv ca să vă îndepliniți ce promiteți, ca să nu ieșiți din deal.
Deci cam asta e despre facturi. Știu că nu este un subiect super wow, dar trebuie să discutăm pentru că am foarte mulți clienți care nu știu cum să plătească genul ăsta de facturi. Cei care aveți conturi românești, puteți să plătiți și din conturi românești, dar e foarte important să specificați când plătiți. Deci puneți contul și puneți numărul de referință, numărul de client, ca să fiscul să știe cine a plătit. Dacă nu uitați să puneți numărul de referință, banii o să fie restituiți în cont, pentru că nu știu de la cine a primit și atunci sunteți în întârzieri cu toată plata, deci cel mai important aspect este să puneți numărul de referință. Cam asta am avut de spus. Vă doresc multă sănătate și să ne auzim cu bine. Mulțumesc că mă urmăriți și multe succese vă doresc.